putem ajuta acasă copilul care tușește? Dacă tusea este cauzată de o infecție, fie ea virală sau bacteriană, oferiți copilului mai multe lichide, puțin și des. Lichidele calde, precum ceaiul sau supa, sunt întotdeauna de ajutor. Dacă copilul este mai mare de 1 an, o linguriță de miere ar putea calma tusea. Atenție! Nu dați miere copiilor mai mici de 1 an. Dacă copilul este mai mare de 6 ani, subtul de pastiluțe sau bomboane tari, acadele, poate fi de folos. Asigurați-vă că în casă umiditatea este cea potrivită, aproximativ 50%, deoarece aerul uscat irită căile respiratorii, iar umiditatea excesivă favorizează dezvoltarea mucegaiului. Eliminați din casă pe cât se poate praful și obiectele care rețin praful, odorizantele de cameră, parfumurile puternice, lumânări parfumate. Nu fumați în casă și nu fumați în preajma copilului.